o bucurie în inimă pentru că sunt în casa Domnului. Nu știu voi cu ce gând ați venit în casa Domnului, dar dacă ai venit cu gândul să te bucuri în seara aceasta, vei pleca un om binecuvântat din casa Domnului. Preamărit să fie numele Lui. Am venit cu o dorință foarte mare, credeți-mă, vă spun înaintea Domnului, pentru că acum câteva zile fratele nostru Dan de la Răzărești a fost în zonă la noi și mi-am dorit să ascult. Pentru că oamenii al lui Dumnezeu merită ascultați, frații mei. Nu spunem acum spre înălțarea fratelui Dumnezeu să binecuvinteze. A fost în zona noastră la Liești, comuna Liești, județul Galați. Și mi-am dorit din toată inima, dar din pricină că Domnul are nevoie de noi și în alte parte. Am fost plecat și n-am putut să-L ascult. Domnul să binecuvinteze. Așa că Dumnezeu ne-a făcut oportunitatea aceasta, în seara aceasta, să slujim împreună și Domnul să fie glorificat. Preamărit să fie Domnul. Voi cânta o cântare spre slava Domnului pentru că am trecut dintr-un an atât de minunat. Cred că fiecare dintre noi, unii mai puțin bun, alții mai bun. Și cântarea aceasta spune, am mai trecut un an de îndurare. Poate că pentru unii a fost îndurare, poate că pentru unii a fost mai puțină îndurare. Dar totuși am trecut cu toții. Preamărit să fie Domnul. Glorie Domnului! Anul acesta în continuare dorim să fim cu El. Preamărit să fie numele Lui. Dacă știi cântarea, să vedem cu tot despre slava Domnului. Glorie Domnului! Am mai trecut un an de îndurare. Mulți am trecut prin clipe de încercare. Mai e puțin și vom pleca la El. Vom părăsi pământul pentru El. Am mai trecut un an de îndurare. Mulți am trecut prin clipe de încercare. Mai e puțin și vom pleca la El. Vom părăsi pământul pentru El. Aleluia! Nu știu, Doamne, ce va fi anul nou care a venit. Noi ne credem în puterea Ta. Orice ni s-ar întâmpla, noi suntem în mâna Ta. Facă-se toate voia. Aleluia! Mărire Domnului! Nu știu, Doamne, ce va fi anul nou care a venit. Noi să ne credem în puterea Sa. Orice ni s-ar întâmpla, noi suntem în mâna Sa. Facă-se toate voia Sa. Glorie! Preamărit să fie numele Lui. El este aici, deschideți inima în prezența Lui. Lăudați să fie Domnul. Glorie ție, Doamne! Mă încred, Doamne, doar în puterea Ta. Ai spus, Mesia, căci nu ne vei lăsa. Mai e puțin și tot se va sfârși. Durere, lacrimi, nici când nu va fi. Mă încred, Doamne, doar în cuvântul Tău.
Așa ai spus că-și nu ne vei lăsa la grele. Mai e puțin și tot se va sfârși. Durere, lacrimi, nici când nu va fi glorie lui, mărime lui. Nu știu, Doamne, ce va fi anul nou care a venit. Noi ne credem în puterea Ta. Orice ni s-ar întâmpla, noi suntem în mâna Ta. Facă-se în toate voia Ta. Nu știu, Doamne, ce va fi anul nou care a venit. Noi ne credem în puterea Ta. Orice ni s-ar întâmpla, noi suntem în mâna Ta. Facă-se toate voia Ta.